Stelelor care luminează borta cerească, noaptele senine, vor căuta să vă lumineze sufletul și cugetul. Cu toate că zilele semestrului pentru ei a fost extrem de dificile, datorită cascade de cunoștințe pe care le-au avut de asimilat, s-au străduit mult ca să fim cu toți aici, să simțim cu toți apropierea cel mai mare săpător a creștinității, nașterea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Stărăți de suflet, profetița pentru o clipă de lumânările cotidie și vespășială cu deiecare de germe de vița colinilor, iar versurile recitate să fie rugăciunea fiecare pentru toți și pentru semenii noștri. Să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru ce avem și să rugăm să ne dea tuturor multă sănătate și fericire și în anul care vine să ne simplească toate dorințele. Ninge, ninge, ca povești, natura s-a venit într-o haină albă de sărbătoare. Este iar, la porțile sfântări noastre duceni, v-ați făcut în sărbători de iar. Dintre toate câte sunt sărbători pe acest pământ, nu e alta mea frumoasă cu tot ce încerc să fac. Mai avem și colinii și ne sunt mereu când dăm, cu și sănătate, că ușor colorăm. Poezia am pregătit, iar lângă brazul coloriș, e frumos le recitat, când de ce ne-au gustat. Mai avem și alte surprize, băiezăm să le aflat, sus cortina, deci sunt gata ca să ne aplaudați. Scara înaltă de lumină, prinsă în vârfuri ard de gheață și cu trai să-ntoială.